Salutare, dragi pasionați de tehnologie, și bine v-am regăsit la un fel de Curiosity condensat dedicat WWDC 2025. Hai să disecăm împreună conferința dezvoltatorilor de la Apple, un eveniment important înainte de vacanța de vară. Apple ne-a promis o revoluție data asta, dar ce am primit? Păi aparent o supradoză de sticlă lichidă și un AI care, ei bine, dar mai bine hai să vedem unde stă Apple în 2025 la acest capitol, că e complicat. Conferința asta a fost un eveniment fără one more thing, adică fără o lansare de hardware, pentru că avem deja un iPhone ieftin, acel 16, pe care și noi îl tot așteptăm la teste, deci deocamdată focus maxim pe software tura asta. Trebuie să încep însă cu un îndemn serios, încă de la început, când mi-au scris oamenii pe contact. Nu fă update la versiunea beta încă pe niciun device Apple dacă nu vrei să pățești cum au pățit cei care au făcut la Samsung la fel recent. Cel mai recent update drenează masiv bateriile din cauza de AI aparent și aici și acolo, adică și la Apple și la Samsung. Aici și aici, dar mai ales vorba de tot felul de bugs și de chestii de design. Acum, avantajul este că la Apple poți să revii de la o versiune beta înapoi, nu e imposibil, la asta să ieși din programul beta și să razi totul de pe telefon. Și nu aș paria că o să meargă fără sughițuri și fără să trimiți tot felul de felicitări echipei din Cupertino. Dar hai să mergem totuși până acolo și să vedem care e treaba cu conferința. Avem așadar un design nou, un AI mai deștept și un ecosistem un pic mai clar. Apple a început prin a schimba schema de denumire a tuturor sistemelor lor de operare. Spre exemplu, iOS acum o să fie 26 în loc de ceea ce ar fi fost un iOS 19. O mișcare aparent logică spre unificare, zic ei, însă eu zic că s-au inspirat din industria auto, spre exemplu, unde modelele anului următor sunt lansate de obicei anul ăsta. Aceeași idee pare copiată, spre exemplu, de la Samsung, care a făcut la fel cu numerotația în urmă cu vreo 5 ani. Apple vrea așadar să reseteze totuși percepția asupra platformelor sale și să le facă să pară cam din același film, în aceeași linie temporală, să zicem, dar cu un avans pe marketing. Faptul că iOS trece de la 18 la 26, de exemplu, creează psihologic impresia unui salt tehnologic chiar mai mare. E o tactică de a sublinia amploarea redesignului acestui Liquid Glass și de a alinia toate produsele, chiar dacă unele platforme precum visionOS fac un salt de la versiunea 2 la 26, peste noapte. Ce înseamnă însă toate aceste noutăți pentru noi utilizatorii? Hai să săpăm un pic în ele și sper că ai câteva minute la dispoziție pentru asta. Piesa centrală a acestei conferințe de anul ăsta a fost fără îndoială așadar acest nou limbaj de design cu sticla lichidă, Liquid Glass. Apple îl descrie ca fiind un material translucid care reflectă și refractă mediul înconjurător, inspirat parțial de interfața software de pe Vision Pro. Acest design se va regăsi pe toate platformele, iOS 26, iPadOS 26, macOS Tahoe 26, watchOS 26 și tvOS 26. Așadar, o mai mare consistență între platforme și, desigur, mai multă încântare pentru utilizatori. Eu cred că o să le iasă partea asta cu încântarea vizuală, dar după ce o să rezolve problemele alea din beta cu bug-urile. Faza e că noi căutăm mai mult decât încântare de la device-uri de productivitate, cum e laptopul. Mă refer la noi ăștia mai tehnici, că pentru clientela de la Nuba, Liquid Glass pe iPhone 17 Pro Max o să dea bine pe masa de sticlă din club, nu? Acum, tehnic vorbind, Apple susține că Liquid Glass este randat în timp real pe dispozitiv, permițând culorilor să se adapteze la conținutul de sub el și la mediul înconjurător cu tranziții dinamice între elementele luminoase și cele întunecate. Zici că o să fie iPhone-ul ăla transparent dintr-o animație de acum niște ani, când toată lumea zicea incredibil vine iPhone-ul transparent. Acum, eu zic că e un fel de ray tracing în 2D. Dezvoltatorii vor avea însă la dispoziție API-uri noi pentru SwiftUI, UIKit și AppKit pentru a integra acest design în aplicațiile lor. Am vorbit chineză pentru ei. Aproape toate elementele interfeței, de la dock și butoane, la iconițe, widgeturi, control center și tab barurile în aplicații, vor primi acest tratament sticlos. Reacțiile pro, evident, nu întârziat să apară. Bravo, bravo, unii, inclusiv Apple, probabil, văd această schimbare ca pe o modernizare necesară. Un suflu nou după designul plat introdus cu iOS-ul din 2013, 7 pe vremea aia. Sincer, designul plat și ecranul la fel de plat, mie mi s-au părut mereu un atu la Apple, nu un dezavantaj. Dar oamenii aparent cer mai mult, iar potențialul de personalizare este de asemenea extins cu noi opțiuni pentru și mai multe culori. E o chestie pentru generația asta, spre exemplu, care își pune deja skin-uri peste skin-uri pe iOS-ul de pe iPhone.
Ce n-ai văzut? Tot felul de iconițe trase în mov, forțat, pentru că Apple nu prea îți permite asta? Însă, ca de obicei, există și o altă față a monedei. Au venit și criticile imediat. Comparația cu interfața Aero din Windows Vista, sistemul de operare de tristă amintire, a devenit virală pe internet și, sincer, nu e departe de adevăr. Acest lucru ridică semne de întrebare serioase despre originalitatea și direcția estetică aleasă de Apple. Din nou, nu ar fi prima oară. Vezi povestea despre estetica și designul importat de Steve Jobs de la Braun din Germania pe la începuturile mărcii. Așadar, acum butoanele și comutatoarele plutesc cumva deasupra conținutului și arată bine în prezentările demo. Dar cât de practice sunt în utilizarea de zi cu zi? Pe net unii se întreabă deja ironic care dintre aceste comutatoare e activ și care e inactiv. Pe macOS, unii beta-testeri descriu interfața ca fiind prea încărcată vizual și zgomotoasă. Serios, nu asta vrei pe un laptop pe care muncești, spre exemplu. Și apoi, inevitabil apare întrebarea legată de performanță. Ce impact va avea acest, circ colorat, această grădină multicoloră asupra fluidității sistemului, mai ales pe dispozitivele mai vechi sau pe cele non-pro? Unii deja glumesc pe seama modului în care un iPhone 13 cu sănătatea bateriei la 80% va încerca să ruleze Liquid Glass pe iOS 26. Apple menționează însă că sistemul poate adapta efectele vizuale pentru a îmbunătăți accesibilitatea și să permită astfel reducerea transparenței și a mișcării. Practic e o soluție paliativă, nu o garanție că o să meargă optim pentru toți utilizatorii. Și atenție! Vorbim despre încetinirea și mai mult a unor animații pe ecrane care nici măcar acum nu sunt high refresh rate, adică sunt blocate la 60 de Hz. Apple, I don't care how many times you tell me it looks different. I don't care how many times you say liquid glass. It looks the exact same. Deci, primele impresii din versiunile beta sunt amestecate. Pe iOS, adică pe iPhone, unii utilizatori descriu noua interfață ca fiind șocantă la început, dar se obișnuiesc apoi cu ea. Am mai văzut filmul ăsta. Pe macOS, criticile sunt mai aspre, ci că e foarte zgomotos vizual, dezordonat, nefinisat, cu probleme de contrast și ierarhie vizuală. Eu sunt tare curios cum o vedeți voi, că eu am învățat să nu mă contrazic la estetică pentru că nu am talent artistic. Dar un pic de contrast cred că ajută. Dar dacă chiar insistă cineva, verdictul meu parțial, Apple a vrut să ne impresioneze cu sclipici, dar s-ar putea să ne fi dat și o mare durere de cap. Consistența între platforme e un obiectiv, de aplaudat. Deși nu ar trebui atins cu prețul funcționalității și performanței. Ce vreau să zic? Eu sper ca versiunile următoare să îmbunătățească această experiență. Altfel, Liquid Glass riscă să rămână doar o amintire scumpă a unei încercări eșuate de a fi cool. Vezi Windows Vista. Insistența Apple pe acest Liquid Glass, în ciuda succesului destul de slab al lui Vision Pro, de unde se și inspiră designul, și a acestor reacții inițiale predominant negative, sugerează intenția de a merge înainte pe acest, metavers amestecat cu lumea concretă. Amestecarea dintre ecrane și realitatea digitală, să-i spunem, adică cu AR și XR, realitatea aia mixată. Cei de la Apple par dispuși să ia aceste critici în plin pe termen scurt ca să impună o nouă viziune. Faptul că Liquid Glass este implementat pe toate platformele simultan ne arată o strategie coordonată, nu doar un experiment. Ei mizează probabil pe faptul că, odată ce utilizatorii se obișnuiesc și o să o facă, și dezvoltatorii vor adopta nou limbaj de design. Nu o să scăpați de el. Beneficiile așadar unei estetici moderne o să facă această grădină Apple să pară și mai diferită de restul, dar unitară în același timp. Riscul ca această tranziție să fie însă dureroasă și să îndepărteze utilizatorii care pun preț pe funcționalitatea aia simplă și clară din Apple e o problemă. Mai mult, Liquid Glass mi se pare și o strategie prea puțin subtilă și elegantă să ne împingă la upgrade. O interfață mai complexă, așadar grafic, va fi randată în timp real mai dificil. O să ruleze bine însă doar pe noile procesoare de la Apple Silicon. Deși Apple oferă opțiuni pentru a reduce efectele, cum ziceam mai devreme, experiența completă Apple o să fie rezervată celor cu ultima generație. Istoria ne arată că noile versiuni de sisteme de operare cu cerințe grafice mai mari o să facă dispozitivele dinainte să fie lente. Nimic nou sub soare
la acest capitol. Și eu care credeam că după toți acești ani am învățat că este sustenabil să folosim device-urile mai multă vreme, pentru că, sincer, acum nu grafica e problema aici. Mai multe despre asta un pic mai încolo. Pentru că vreau să trecem la iOS 26. Pe lângă noua înfățișare Liquid Glass, avem parte totuși de câteva actualizări cheie. Aplicațiile de bază au fost totuși redesenate. Camera are acum un layout simplificat. Messages permite de asemenea personalizarea fundalurilor ca pe WhatsApp și poți să faci sondaje dacă vorbești în grup cu prietenii. Ai și indicator de testare în conversațiile de grup. Desigur, un pic mai greu cu suportul acela full RSC pentru mesaje bogate, dar mai visăm la asta. Aplicația Phone vine însă cu un design unificat pentru favorite și recente, însă mai ales aplicația de poze primește un upgrade major față de redesign-ul anterior, cu taburi separate pentru întreaga bibliotecă și colecții, iar Safari mai promit odată un flux mai natural al paginilor web și un tab bar dinamic. Eu nu cred că va bate nici data asta Chrome, dar nu m-ar deranja să încerce. Ca puncte pro, aceste chestii de layout par mai curate și unele funcționalități precum indicatorii de tastare erau așteptați de multă vreme. Apple Intelligence mi se pare însă, desigur, cenușăreasa WWDC 2025. Avem Live Translation, adică traducere în timp real, cu o funcție de traducere live care rulează pe un AI local, un LLM, un Large Language Model direct pe dispozitiv și e disponibil în Messages, FaceTime și în aplicația de telefon. Pentru asta spun bravo Apple. Visual Intelligence permite căutarea pe ecran și recunoașterea evenimentelor, folosind parțial și tehnologie de la Google și OpenAI. Deci ai nevoie de net pentru chestia asta. Genmoji și Image Playground rămân gimmick-uri din punctul meu de vedere, dar sunt funny dacă ai timp și chef. Traducerea live on device mi se pare un mare plus pentru confidențialitate, că nu trimite date în cloud. Asta e părerea mea. Dar căutarea vizuală pare utilă dacă nu ai chef să deschizi, spre exemplu, aplicația Google, Lens sau ChatGPT. Totuși, parteneriatul ăsta cu Google și OpenAI pentru partea asta de căutare vizuală, Visual Intelligence, deși util, arată limitele actuale de la Apple în domeniul Artificial Intelligence. E ca și cum și-au făcut în sfârșit mașina lor cu piese de la concurență. Un capitol așteptat de mult însă este cel al setărilor pentru baterie. iOS 26 introduce Adaptive Power, o funcție care face ajustări de performanță pentru a extinde durata de viață a bateriei. În sfârșit vedem și o estimare a timpului rămas până la încărcarea completă, atât pe lock screen cât și în setări. În plus, statisticile de utilizare a bateriei sunt un pic mai simple și mai clare și ne oferă o imagine săptămânală și o comparație cu media personală de consum, plus detalii despre cât de mult a consumat fiecare aplicație în background, pe ecran sau prin notificări. Am mai văzut chestia asta undeva, nu? Întrebarea este dacă nu cumva toate aceste funcții noi sunt și o reacție nu doar la faptul că Android-ul are așa ceva de multă vreme, ci mai ales la consumul crescut generat de Liquid Glass. Alte funcții care ne-au atras atenția? Păi avem îmbunătățiri pentru CarPlay, foarte important, Apple Music cu un mod de automix pentru tranziții între melodii, Apple Maps au acum funcția Visited Places sau rute inteligente și Apple Wallet are boarding pass-uri cu actualizări live. Spre exemplu, e ceva ce eu îmi doream când zbor destul de mult și compania aeriană o mai ia razna și schimbă porțile fără să mă anunțe. Da, eu călătoresc și cu un Android și cu un iPhone în buzunar. Însă, de ce ziceam eu să nu pui încă iOS 26 în beta pe telefonul tău? S-ar putea să vezi o funcționare mai fluidă abia după o perioadă inițială de stabilizare, mai ales dacă ai un telefon mai nou. În timp ce alții spun pe net că se confruntă cu lag, supraîncălzire și un consum excesiv al bateriei pe generațiile anterioare. N-am avut așa ceva să testez. Aplicațiile bancare pot însă avea și ele probleme, de aceea, încă o dată, nu pui niciodată beta pe telefonul pe care ai banca. Iar unii utilizatori mai spun că se tem să nu rămână blocați pe versiunea asta, deși teoretic încă o dată poți face rollback, adică poți șterge să te întorci la o versiune anterioară. Hai să trecem și la iPad-uri. iPadOS 26 are o noutate importantă, o nouă revoluție a multitasking-ului. Da, avem un nou sistem de ferestre. Seamănă un pic mai mult cu ce avem pe laptopuri pe macOS, cu butoane de închidere, minimizare și aranjarea ferestrelor. Avem o bară de meniu în aplicații,
posibilitatea de a le redimensiona și plasa liber pe ecran. Putem să deschidem mai multe ferestre simultan. Deși unii se arată chiar mulțumiți și aplaudă, deși unii se arată mulțumiți chiar și cu atâta lucru, eu o să o spun direct încă o dată. De ce nu ne dați macOS direct pe iPad? Apple face tot posibilul să nu pună sistemul de operare de pe laptop pe tabletă. Deși au procesoarele identice în versiunea beta a iPadOS 26, unii sunt încântați de schimbări, în timp ce alții spun că au tot felul de bug-uri la adăugarea de noi ferestre. Dar serios acum, dacă tot vom avea M4 pe acest iPad, aș vrea să se bată cu orice laptop pentru că Apple ne spune de fiecare dată cum procesoarele astea bat orice fel de Windows. Ba nu, orice fel de laptop cu Windows. Și le dau dreptate. Dar pe macOS, nu pe iPad. Pe un iPad Air cu M3 am motor de curse pe un Volkswagen Polo. Sună bine în teorie, dar patinează. Mai ales că nu am nici decât 60 de fucking Hz pe acest device și am dat 600 de euro pe el. Verdictul meu parțial pentru iOS și iPadOS așadar, iOS 26, da, aduce niște chestii utile și un AI promițător pe hârtie. Dar Liquid Glass și problemele astea din beta amână aplauzele. Setările de baterie sunt un pansament binevenit pentru că procesarea grafică și AI-ul pe device o să aibă un impact major asupra autonomiei. Bateria faimoasă de pe iPhone o să sufere. De aceea Apple oferă utilizatorilor aceste unelte mai bune de monitorizare și ca să preîntâmpine plângerile care or să vină. Unde e bateria aia faimoasă de pe iPhone? Cât despre iPadOS 26, serios Apple, încă un pas mic spre Mac, dar refuzul de a face saltul cel mare rămâne frustrant pentru ăștia ca mine. Again, e ca și cum ai avea un Ferrari limitat la 50 de km/h în oraș. Nu că ai cum să mergi mai repede decât dacă ai un permis de lăsat la Râmnicu Vâlcea, spre exemplu. Știi că poți să mergi cu Ferrari repede o singură dată. Faptul că Apple continuă să aducă așadar funcționalități de tip macOS pe iPad, dar evită portarea completă a macOS chiar și pe modelele Pro cu chipuri M1, M2, M3, ne arată o strategie pe termen lung prin a crea un fel de al treilea tip de paradigmă computațională sau ce spanac e chestia asta. Ce vreau să spun? E că ei nu vor să înlocuiască Mac-ul cu un iPad și invers. Deși sunt experiențe diferite, eu sunt de acord pentru chestia asta și îmi place iPad-ul. Dar cu suficientă putere pentru sarcini Pro, cu un procesor de la M, eu cred că rămâne castrat. E o struț, o cămilă care nu există. Protejează doar vânzările de laptopuri și atât. Hai totuși să ne îndreptăm atenția puțin și către macOS, pentru că dacă tot vorbim de laptopuri, avem Tahoe 26. Și aici Liquid Glass este vărsat peste tot cu un impact potențial și mai mare pe un sistem altfel dedicat productivității. Pe laptopurile astea nu se joacă aproape nimeni. Pe ele se fac companii și startup-uri ziua, iar noaptea, nu știu, deschidem VLC sau alții stau în incognito mode. E încă soarele pe cer, deci să vorbim despre interfața vizuală, cu docul, barele laterale și barele de instrumente care au mai fost rafinate. Iar bara de meniu este acum complet transparentă ca să-ți dea senzația unui ecran și mai mare. Și transparent. Bonus! Personalizare extinsă pentru iconițe și toate culorile folderelor. Chiar a cerut cineva așa ceva? Continuitatea însă a fost îmbunătățită în sfârșit. Avem iPhone pe Mac. Bine, aplicația Phone pe Mac. Acum putem prelua apeluri de pe iPhone direct pe computer, ca pe WhatsApp. De asemenea, Live Activities de pe iPhone vor apărea în bara de meniu a Mac-ului. Această integrare este excelentă pentru cei adânc înfipți în ecosistemul Apple și care au înțeles ce am spus. O să le sporească lor poate productivitatea, dar o să te facă și mai dependent de iPhone dacă așa ceva mai era posibil. Spotlight a primit însă un upgrade masiv și e un fel de Google acum on-device. Bravo și pentru chestia asta. Rezultatele căutării sunt acum unificate. Fișiere, evenimente, aplicații, mesaje. Sunt clasate inteligent în funcție de relevanță. Mai mult, Spotlight poate executa sute de acțiuni direct fără să mai deschizi aplicația respectivă. De la trimiterea unui e-mail sau crearea unei notițe, la rularea unui podcast printr-un API de genul Play Most Recent IGDLCC Episode from Spotify. Au mai fost introduse și Quick Keys pentru acces rapid la acțiuni despre care poate vorbim altă dată că m-am lungit o grămadă. Dăm o tură foarte scurtă în zona de gaming unde macOS Tahoe promite multe și aduce Assassin's Creed Shadows și Cyberpunk 2077 cu tot ce trebuie pentru demo, cu ray tracing, toate nebunile.
Dar mai întreb o dată, se joacă cineva pe un astfel de laptop? Poate că da. Uite, Vlad se joacă. Bravo lui. O veste dură însă acum, deși era poate așteptată, vine sfârșitul suportului pentru majoritatea Mac-urilor cu Intel mai vechi. macOS Tahoe 26 va fi, se pare, ultimul update major pentru acestea. Apple te vrea pe siliconul lui și așa va fi. Reacțiile la versiunea beta a macOS Tahoe sunt însă destul de dure. Designul este considerat zgomotos de unii, o harababură totală și face greu de distins elementele, cum ar fi bara laterală de ferestre. Pare un pic nefinisat, deocamdată. Chiar și fonturile par un pic diferite. Problemele de performanțe sunt și ele o durere de cap. Durata de viață a bateriei este descrisă ca fiind execrabilă de unii, până și pe un M1 Max. E un consum ridicat al procesorului în Safari. Liquid glasificarea aplicațiilor terțe pare a fi problema aparent. Așadar, amână update-ul și pe laptop și mai ales dacă muncești mult pe el, nu vrei astfel de dureri de cap. Tahoe vrea să fie o gură de aer proaspăt, dar pentru mulți pare mai degrabă o furtună de nisip în ochi. Spotlight-ul îmbunătățit, da, este un câștig clar. Bravo Apple! Dar performanța și finisajele din beta sunt greu de acceptat. Dar hei, tu ai vrut beta, nu? Renunțarea însă la suportul pentru procesoarele Intel era parcă inevitabilă. Dar tot doare pentru unii, pentru că acele Mac-uri cu i7 sau chiar i9 încă au viață în ele. Sper ca Apple să asculte feedback-ul utilizatorilor, altfel Tahoe riscă să fie un sistem de operare frumos doar în poze. Din nou, ca Windows Vista. Apple pare să forțeze o identitate nouă, vezi ce ziceam mai sus de metavers, chiar cu riscul de a enerva o parte din baza de utilizatori tradițional de Mac, care sunt adesea ceva mai conservatori decât cei de pe iOS. Eu sunt unul dintre ei. Insist, Mac-ul este pentru mulți un instrument de lucru unde predictibilitatea și eficiența, a se înțelege bateria, sunt cheia. Dacă nici măcar chipurile proprii, relativ noi și puternice, ca M1 Max, nu rulează încă impecabil noua interfață cu toate funcțiile, ce să mai spun eu, spre exemplu, cu un MacBook Pro cu M1 Pro de acum câțiva ani? Ăla merge excelent cu macOS-ul de azi, dar oare să mai meargă mâine? Să mă oprez din update-uri? Asta pune sub semnul întrebării optimizarea reală cu acest Liquid Glass pentru oricine și-a luat un Mac dinainte de 2023, aș zice. Ok, mai puteți? Hai să aruncăm o privire rapidă și la noutățile pentru Apple Watch și Vision Pro, dacă aveți așa ceva. WatchOS 26 primește și el Liquid Glass, e numit interncică Solarium, cu un design un pic mai luminos, posibil cu transparență crescută, cu o schimbare față de fundalul tradițional negru de până acum pe WatchOS, pentru eficiența bateriei. Apple Intelligence o să fie și el prezent, dar într-o formă foarte limitată. Și ni se promite totuși un Siri îmbunătățit. Am mai auzit-o și pe asta. Totuși, procesarea acestor funcții de AI nu o să se întâmple pe ceas, ci pe iPhone. Și o să fie mai degrabă powered by Apple Intelligence, deci nu o să ai model AI direct pe ceas. Nu încă. Eu cred că viitorul AI-urilor este pe ceasuri, dar nu cred că vom vedea așa ceva nativ nici măcar la Watch Ultra 3. Și, deși nu pare să intereseze pe 99% dintre voi, o să vorbesc un pic de visionOS 26 de ce, pentru că el e cheia. Realitatea augmentată pare să devină mai practică și mai puțin un simplu demo tehnologic. Nu o să intru în toate detaliile, dar vestea bună e că acum există un API pentru dezvoltatori, suportul media a fost extins, cu playback nativ pentru filmulețe și poze pe care le-ai făcut cu wide field of view sau cu camere terțe cum ar fi Insta360, am testat aici X4 și X5, GoPro sau de la Canon. O mișcare inteligentă mi se mai pare adăugarea suportului pentru controllerul de VR de la PlayStation, cu motion tracking, detecția atingerii degetelor și feedback prin vibrații. Cu o cască greu de cumpărat, toate acestea rămân însă chestii inabordabile și neinteresante pentru 99% dintre noi. Prețul căștii și ecosistemul de aplicații rămân marile probleme ale Vision Pro. Și uite că ajungem și la Apple Intelligence. Marea miză, cel puțin asta era pentru mine, la Apple. Cel puțin la acest WWDC 2025, Apple a continuat să pună accent pe procesarea on-device, dar mai ales pe confidențialitate. Asta este scuza lor. LLM-ul care rulează pe dispozitiv devine însă acum accesibil și dezvoltatorilor. Majoritatea sarcinilor AI sunt procesate local.
Pentru alea mai complexe o să ducă în acel private cloud compute despre care ne-am mai vorbit în trecut. Acesta utilizează servere dedicate cu chip de la Apple, aceste faimoase Apple Silicon, unde datele nu sunt stocate permanent. Acesta e un argument puternic pentru cei preocupați de confidențialitatea datelor lor, cum ar fi guvernele sau cei care cred că Apple chiar le păstrează datele în siguranță. Pe de altă parte, modelele AI care rulează strict on-device sunt inevitabil mai mici și mai puțin capabile decât alea masive din cloud, ceea ce va limita viteza inovației. Desigur, asta nu i-a oprit pe chinezii de la DeepSeek să se bată cu ChatGPT cu resurse foarte limitate. De putut se poate. Momentan avem pe telefon sau tabletă doar traducere simultană, un pic de visual intelligence, adică o căutare pe ecran cu tehnologie de la Google și OpenAI, Genmoji și Image Playground, pe care nimeni nu-l prea folosește, că e încă slab față de ce poți face gratis pe orice alt serviciu de AI când vrei să manipulezi fotografii. Dezamăgirea cea mai mare pentru mine este însă Siri. Marea actualizare a asistentului virtual, promisă de ani de zile, e din nou amânată. Cel mai probabil pentru, 2026, asta este ultima informație. Surse precum Bloomberg spun că Siri suferă de probleme de arhitectură la mansardă, fiind descrisă ca având 2 creiere și e afectată de numeroase bug-uri. Cred că Apple nu are oameni însă pentru problema asta și nici nu vrea să cumpere tehnologia de pe raft, ori să o implementeze de la ceilalți. Uite, spre exemplu, Gemini, ChatGPT sau Grok au moduri vocale foarte solide deja. So I looked up MKVHD's review of the Google Pixel 9 Pro on YouTube, and here's a summary of what they had to say about performance and battery life. Și nu le mai trebuie decât acces la funcțiile de pe device ca să creeze acțiuni. Apple are device-ul, dar nu e în stare să facă agentul vocal. Asta e capcana în care încă mai stăm o vreme, până ori face Apple un Siri inteligent, ori vin restul cu hardware. Și aici vezi proiectul I.O. al lui Johnny Ive, cumpărat de OpenAI cu foarte multe miliarde ca să facă un device cu AI real. Eu pariez totuși pe telefoanele Pixel, care ne pot șoca în curând cu ce poate face Gemini pe device. Asta doar dacă Google ține pedala la podea, cum a făcut în ultimul an. Mă uit cu atenție la ei. Când te uiți însă la ce fac cei de la Honor cu Google, cu Gemini, ori Samsung, cu Galaxy AI, Apple pare încă în clasa pregătitoare la multe materii. Deschiderea LLM-ului lor, AI-ul de pe device, către dezvoltatori, da, e un pas, dar întârzierea pentru Siri e o bilă neagră cât casa poporului. Așadar, a fost WWDC 25 o revoluție? Din punctul meu de vedere, Apple a încercat să impresioneze cu Liquid Glass, dar a reușit mai degrabă să stârnească iarăși controverse și îngrijorări legate de performanță. Multitasking-ul de pe iPad face un mare pas înainte, iar noile setări de baterie din iOS sunt super binevenite. Dar nimic nu pare cu adevărat major. N-am avut nici măcar un device nou, cu excepția potențialului pe care încă l-are undeva în viitor AI-ul, dacă și când o să fie livrat corespunzător. Apple Intelligence face pași mici, dar rămâne în urmă. Avantajul bazei atât de loiale de cumpărători este că Liquid Glass o să arate excelent pe noile iPhone-uri, că de fapt ele susțin vânzările companiei și fix acest redesign o să-i forțeze pe cei mai mulți să dea mult peste 1000 de euro sau chiar tot mai des peste 2000 de euro după unele estimări pentru un iPhone nou cu Pro din toamnă, dacă o să le vedem livrate la timp. Vezi disputa comercială cu China. Dar voi ce credeți? Care este cea mai tare noutate pentru voi de la această conferință? Sau ce v-a dezamăgit cel mai tare? Lăsați-mi părerile voastre argumentate mai jos în secțiunea de comentarii și mai vorbim despre ele în Curiosity. Până atunci, nu uitați de like, share și subscribe dacă vreți să fiți la curent cu ce mai mișcă prin lumea tehnologiei și nu numai. Până data viitoare, încă o dată, nu vă faceți update-uri beta decât dacă vă place să fiți beta-testeri pentru Apple. Cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare, să vă fie numai bine!